Bună ziua! La ședința ordinară de astăzi sunt prezenți 21 de consilieri din totalul de 21 în funcție. Vă supun spre aprobare proiectul de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință în persoana domnului consilier Eugen Patrașcu pentru o perioadă de 3 luni, respectiv septembrie, octombrie, noiembrie 2019. Cine este pentru? Împotrivă, abține, unanimitate. Vă supun spre aprobare textul procesului verbal al ședinței ordinare din data de 22 august 2019. Cine este pentru? Împotrivă, abține, unanimitate. Vă aduc la cunoștință numărul necesar de voturi pentru adoptarea proiectelor de hotărâri înscrise pe ordinea de zi a ședinței de astăzi. Cu majoritatea absolută, adică 11 voturi pentru, proiectele numărul 2, 3, 4, 5, 6, 11, 13, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 27, 28 și proiectele suplimentare 2, 3, 4, 5 și 6. Cu majoritate calificată, adică 15 voturi pentru, proiectele numărul 8, 9, 10, 12, 14, 19, 22, 23, 24, 25, 26 și proiectul suplimentar numărul 1. Cu majoritate simplă, adică 11 voturi pentru, proiectul numărul 7, care va fi adoptat prin vot secret. Mulțumesc! Bună ziua, domnule primar! Bună ziua, domnul secretar! Bună ziua, dragi colegi! Bună ziua, stimați reprezentanți ai presei locale și tuturor celor care au venit astăzi la această ședință. Prin dispoziția primarului numărul 736 din 19 primarului municipiului Roma, domnul Lucian Ovidiu, s-a convocat ședința ordinară a Consiliului Local Roma. Vă spun spre aprobare ordinea de zi cu cele 6 proiecte suplimentare. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumesc! Proiectul numărul 2 privind modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 196 din 2019 privind aprobarea vânzării unor locuințe ANL. Comisia de Buget? Aviz favorabil. Comisia Juridică? Aviz favorabil. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? În unanimitate? Proiectul s-a aprobat. Proiectul numărul 3 privind instituirea unor facilități fiscale și aprobarea procedurii de anulare a accesoriilor aferente obligațiilor bugetare principale restante la data de 31.12.2018, inclusiv datorate bugetului local de către contribuabilii de pe raza administrativ-teritorială a municipiului Roma. Comisia de Buget? Aviz favorabil. Comisia Juridică? Aviz favorabil. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Unanimitate? Mulțumesc. Proiectul numărul 4. Privind valorificarea materialelor lemnoase provenite din vegetația forestieră, proprietate publică a municipiului Roma. Comisia de Administrație Publică? Aviz favorabil. Comisia Juridică? Aviz favorabil. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Domnul primar, sperăm că lemnele astea sunt aia să nu mai primiți reproșuri. Proiectul numărul 5. Privind aprobarea rectificării în păcat de vânzare cumpărare. Comisia de Urbanism? Aviz favorabil. Comisia Juridică? Aviz favorabil. Discuții? Numai o secundă, aș vrea să fac o precizare, s-au mai făcut referire în trecut la erorile astea materiale. Sunt acele contracte de vânzare-cumpărare, tocmite în perioada 91-92, acele dactilografiate. Au fost erori la numele persoanelor care au achiziționat aceste apartamente. Aceste persoane acum doresc să le scrie în cartea funciară și trebuie intervenit prin hotărâre de Consiliu Local pentru pentru corectarea acestor erori materiale și pentru a se putea înscrie cu numele corect în cartea funciară. Mulțumesc. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Unanimitate. Proiectul numărul 6 privind aprobarea efectuării unor cheltuieli din bugetul local. Comisia de Buget? Aviz favorabil. Comisia de Cultură?
Disfavorabil. Comisia juridică? Disfavorabil. Discuții? Vă rog. Trebuie să ne informez colegii că solicitarea din partea cea a eului o face un așa zis numit președinte Călărășanu Dumitru. Acesta nu este președinte al acestei organizații, întrucât există patru hotărâri judecătorești din care iese faptul că el nu a dovedit și nu are calitate de reprezentant legal al CEAR-ului. Mai mult decât atât, băncile BCR, Raiffeisen, CEC Bank și altele au suspendat activitatea operațiunilor întrucât CEAR-ul nu are conducere și așteaptă să depună aceste documente. La noi această adresă a sosit semnată de către Călășanu Dumitru, zis președinte. El nu este, avem documente că nu există și deci, practic, noi colaborăm cu o unitate a cărui reprezentant nu este legal. Deci, ceea ce reprezintă un fals. Și ca atare, eu solicit dumneavoastră ca CEAR-ul să depună documentul prin care Călărășanu Dumitru este numit reprezentant legal, adică hotărârea judecătorească a judecătoriei teritoriale și împuternicirea de la Registrul Special al Judecătoriei. După care se primească suma sau eventual o dă înapoi dacă el nu justifică calitatea de președinte. Eu aș dori să întreb aparatul de lucru al primăriei. Dacă aprobăm alocarea sumei sub condiția aducerii acestor documente, dar credeți că e ok sau... Ok. Vai, sinatatea ce are? Nu președinte. Dar nu are importanță, e solicitarea făcută de către el. Deci persoană care nu are nicio calitate. Ok. Deci... banii nu se virează către CEAR, ci pur și simplu primăria municipiului Roman va suporta factura unor cheltuieli într-o locație în care rămâne că această cerere a fost semnată în fals și de altă dată el se prezinte în calitatea de reprezentant. Noi de regulă virăm direct către cei care organizează evenimentul și nu către CEAR. Sunt de acord, dar relațiile din două unități, indiferent unde suntem, atât în cadrul comerțului așa mai departe, reprezentantul legal trebuie să-și dovedească legalitatea, că semnează pentru și își asumă răspunderea că este reprezentat. Ori el nu este. Sunt de acord cu dumneavoastră, numai că având în vedere speța de față și faptul că raportul contractual și raportul juridic nu se naște între Consiliul Local și CEAR pensionar, cred că nu este o problemă, având în vedere că haideți să nu privăm pensionarii de o calitate... Atunci să aducă... E bine că ne-a făcut la conștiința acest aspect. Vom face și noi verificări și pe viitor. Da, pare. La urmă, poate aduce să sunt pensionari. Care sunt pensionarii care... Domnul coleg, sunt 25.000 de pensionari acolo. Hai, domnul. Nu este vorba de 25.000, este vorba de semnături în alți și calitatea de a fi președinte trebuie să fie dovedit. Ne fiind dovedit de calitatea, nu avem cum să... Supune sau vorbim. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Sună Proiectul numărul 7. Privind modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 186 din 22.08.2019 privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local în Consiliul de Administrație al Unităților de Învățământ din municipiul Roman. Comisia de Cultură? Cu amendamentul cu sediul social la Clubul Copiilor în Consiliu. Noul sediu se află pe Societatea Bani pe Vitorul Bani. Ok. Comisia juridică? Disfavorabil. Cine este pentru? Propunere, vot țică. Să mărgă, să notați modificarea aia, da? Amendamentul la... Vă rog, domnul. Cine face? Propunere. Domnul președinte. Aș vrea să fac propunerile pentru Liceul Teoretic Tehnologic Vasile Sa, în persoana domnului Armand Mihai.
și pentru Colegiul Tehnic Danubiana, domnul Iacob Grațian. Și din partea noastră, pentru Colegiul Tehnic pentru Poni, domnul Constantin Holban, pentru Colegiul Tehnic Ion Costin, domnul Eugen Pătrașcu și pentru Școala Cerebidachii, domnul Boloca Ilie. Mai sunt alte propuneri? Împotrivă, abțineri.
Proiect numărul 13. Privind modificarea și completarea anexei la hotărârea Consiliului Local numărul 265 din 22.12.2016 privind aprobarea statutului municipiului Roma. Comisia de administrație publică. Aviz favorabil. Comisia juridică. Aviz favorabil. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Proiect numărul 14. Privind programarea termenului prevăzut de HCL numărul 52 din 2018 privind transmiterea unui imobil din proprietatea publică a municipiului Roma în proprietatea publică a județului Neamț. Comisia de urbanism? Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiect numărul 15. Privind modificarea actului constitutiv și a statutului Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Aqua Neamț. Comisia de administrație publică? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Cine este pentru? Abțineri împotrivă? Proiectul numărul 16. Privind aprobarea devizului general, actualizat, privind aprobarea devizului general pentru obiectivul de investiții, reabilitare peisagistică, zona Bulevardul Republicii, municipiul Roma, județul Neamț. Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiect numărul 17. Privind aprobarea devizului general actualizat pentru obiectivul de investiție, reabilitare și dotare, școală gimnazială Vasile Alexandru, corpul B, din municipiul Roma. Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiectul numărul 19. Proiectul privind aprobarea devizului general actualizat pentru obiectivul de investiție, reabilitare grădinița numărul 2 cu program normal municipiul Roma, județul Neamț. Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Proiect numărul 19. Privind aprobarea închirierii unui spațiu. Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiect numărul 20. Privind aprobarea rectificării unui titlu de proprietate. Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiect 21. Privind aprobarea regulamentului, privind procedura de atestare a persoanelor fizice care doresc să obțină calitate de administrator de condomenii. Comisia de administrație publică? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Proiect 22. Pentru aprobarea trecerii unor bunuri din domeniul privat în domeniul public al municipiului Roma și completarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al municipiului Roma, județul Neamț, atestat prin HC numărul 1356-2001. Cu modificările și completările ulterioare. Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiect 23. Privind încetarea dreptului de administrare a Direcției Poliția Locală asupra unui apartament și aprobarea schimbării destinației și a închirierii acesteia. Comisia de urbanism?
Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Proiect 24. Privind exercitarea dreptului de administrare asupra unor imobile. Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Proiectul 25. Privind aprobarea vânzării unor imobile. Comisia de buget? Aviz favorabil. Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Proiectul 26. Privind încheierea unui contract de închiriere. Comisia de urbanism? Aviz favorabil cu amendamentul de la articolul 1 aliniatul 1 la final. Se va preciza și cerul de zi pentru copii anteprescolari aflați în situații de risc, precum și la articolul 1 în loc de luna noiembrie, va fi luna octombrie. 1 noiembrie se modifică cu 1 octombrie. Și avizie funcțională există pentru, pentru creșe? Da. Da. Comisia juridică? Aviz favorabil cu amendamentul Comisiei de urbanism. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumim. Proiect 27. Privind aprobarea unei documentații de urbanism. Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Proiectul 28. Privind aprobarea regulamentului de organizare și funcționare a Consiliului Local Roman. Comisia de administrație publică locală? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? La punctul 29, informare aici. Suplimentar 1. Privind aprobarea rectificării unui contract de vânzare-cumpărare. Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Suplimentar 2. Privind finanțarea obiectivului de investiții, licențe, Microsoft. Comisia de buget? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Suplimentar 3. Privind reactualizarea listei proiectelor de lucrări propuse a fi finanțate din împrumutul rambursabil inter contractat direct de OAT Municipiul Roma în baza garanțiilor proprii. Comisia de buget? Avizul este favorabil cu completare. E vorba de la poziția 5, de abilitatea 3 să agiți zona Bulevardului Republicii, unde se completează cu lucrări de sistematizare zonală, alei pietonale, parcări și accese. Cine este pentru? Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Juridicul? Aviz favorabil. Cine este pentru? Completarea de la... Împotrivă? Abțineri? Aici vreau să fac eu o precizare. Inițial, noi când am gândit acest proiect, l-am gândit doar ca o reabilitare peisagistică. În momentul în care am mers cu proiectanții la fața locului și din discuțiile pe care le-am avut cu cele 8 asociații de proprietari care fac parte din acest areal, a reieșit necesitatea modernizării și acestor alei, a creierii de noi locuri de parcare și a accesului către scările de bloc, drept pentru care, evident, și valoarea întregului proiect a crescut, circa 80% din valoarea acestui proiect este dat
de lucrările de infrastructură rutieră care se vor realiza în zonă. Mulțumim. Proiectul 334 suplimentar. Privind încheierea de contract de închiriere. Comisia de urbanism? Avizul este favorabil cu amendamentul. La articolul 1 se va completa cu grădinița 2 programul normal, iar la articolul 2 se va modifica data de 1 octombrie cu data de 1 noiembrie. Cine este pentru? Împotriva, abține? Aici vreau eu să fac o precizare, pe de o parte legată de numărul de dosare care s-au depus pentru creșă și mâine vom aduce la cunoștință acest lucru. Pe de altă parte, am vrut să avem relocate în aceeași zonă cele grupele de la creșă, astfel încât să nu fie sincope în desfășurarea activității. Activitatea la creșă va începe de pe data de 1 octombrie și tocmai de aceea am modificat data la Dandu, pe când la Fundația Durcovici vom începe cu data de 1 noiembrie, când, cu ocazia acelei vacanțe pentru preșcolari și pentru 1-4, pentru școala primară, vom reloca, începând cu acea perioadă, copiii în cele două locații pe care le-am identificat, astfel încât și la grădinița numărul 2, programul normal, să începe lucrurile. Proiectul 34-5. Privind aprobarea recuperării bugetului local consolidat, a listei de investiții și a listei de studii și proiecte finanțate din bugetul local, a listei de investiții la Direcția Administrării Pieței Roman pe anul 2019. Comisia de buget? Avizul favorabil cu corectare la anexa numărul 5, în loc de piața centrală, e vorba de piața Smirodava. Poziția numărul 1, anexa 5. Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Proiectul 35, suplimentar 6. Privind aprobarea devizului general pentru obiectivul reparației trotuare, strada Mihai Viteazu, Roma, județul Neamț. Comisia de urbanism? Aviz favorabil. Comisia juridică? Aviz favorabil. Discuții? Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumesc. Da, acest proiect, din păcate, am fost nevoiți să ne descurcăm singuri pentru finanțare, deși am avut promisiuni de la Consiliul Județean pentru obținerea acestei finanțări. Noi licitația o avem deja aproape finalizată, pentru care vom începe cel mai probabil lucrările în prima decadă a lunii octombrie, astfel încât și strada Mihai Viteazu să fie reabilitată. E pe principiu trece în stat și dă de veste, vin acasă, faci cum poți. Tot pe umeri și pe cheltuiala municipiului Roma se va realiza și acest obiectiv de investiții. În încheiere, vreau să profit de prezența domnului Bogdan Curcudel și având în vedere avaria produsă de o societate comercială la conducta de aducțiune la Simionești, eu am fost prezent și după-amiază și aseară mai târziu, aș vrea să ne aduc la cunoștință ultimele noutăți legate de stadiul acestei avarii și modalitatea în care se gândește APA SERV să furnizeze totuși apă pe raza municipiului Roma. Situația nu e simplă. La conducta de vreme de 600, preza care a operat pentru tragerea conductei de canalizare pentru primăria Cordun, o lovit-o până în momentul în două locuri. Am descurs din parc un 4 metri. Am decopertat și intervenim acolo noi. Sperăm din seară poate dăm drumul la pentru captare. Și atunci câteva ore să încărcăm boleacă de rezervoare și după aia să pornim continui pe oraș. Deci rămânem fără apă, ziceai că până la 3.
Da, dar cred că mai mult. Eu o să am întrebarea dimineața. Ar vrea să fac, să vorbesc, să duc la companie, la, deci să mai facă o informare către cetățenii municipiului Roman, astfel încât să, să fie... Deci de noi stăm acolo și o surăm în beton, rașuit, eu, țeavă din beton. Eu v-am găsit și aseară, vă apreciez de lucruri pe care le puneți pentru a asigura apara mașcarilor. Am purtat dimineața discuții și cu reprezentantul societății care a produs această avarie. Au spus că își manifestă și întreaga disponibilitate pentru a vă ajuta, dar e important să comunicăm totuși cetățenilor stadiul lucrărilor pentru a, a ști fiecare dintre ei. Chiar dacă mâine sau în seara asta rezolvăm problema, tot vreo două, trei seri, la 12 la 4 o să... Bun, nu cred că e o problemă atât de mare pentru a reface rezerva de apă pe timpul nopții. Probabil va fi la o presiune scăzută. Da, da. La o presiune scăzută. E important totuși la orele de vârf, până în intervalul 4 până la, la ora 24 să asigurăm. Da. Rugămintea mea ar fi în felul următor. Dacă constatați că în jurul orei 6 nu reușiți să remediați, să reușim să dăm în seara aceasta apă către municipiul Roman, să mă informați pentru că împreună colegii de la Serviciul Voluntar pentru Situații de Urgență să începem să distribuim apă către... E până la ora 6, sigur, în am înțeles. Ok, atunci o să ne organizăm cu colegii mei de la Serviciul Voluntar să începem să distribuim apă pentru noi. Mulțumim, declar ședința încheiată, vă doresc tuturor o zi reușită.